Este sine absolutno haotično. N-ai problema că am zis la 3 star și la. Problema e că te relațion. Avete migração para lá, Tonso. Avete migração para lá, não é que já era como desistiu tudo. Ai, ela. Avem o de vera, hai de nu machucar. Da, Cu astfel. Cadê o Hanamik? Cadê o Hanamik, Cotoremos? o haramiti pra descule de musostu. Acho direito Tonso, scrie. Da, mai de care ăsta că muzica. Dico Gagarin. Dar la li fază și. Dico Dar Gagarin. n-a zis că nu avea. Dico pe 1. Avelo Lolo. Ai, nu se pune. N-am mai dicat, nu știu. Trebuie să-ți vreau. Dar subiectul, na? Ei, mă, Am potul să cum. Ha? Trăiam. Totul. Prale Pusadescu. Dic. Bă, da pe anglo de pe na. dar la tu